Bine ați venit la recenzia lui Samsung Galaxy S4. După mai bine de 2 săptămâni cu telefonul, a venit și momentul în care să-i fac recenzia. Telefonul îl găsiți la itgalaxy.ro, costă acolo 2789 de lei. O să pun și în descriere un link și o să fie acolo prețul actualizat tot timpul. Așadar, haideți să ne uităm puțin la designul telefonului. Telefonul seamănă cu S3, însă cei de la Samsung au optat pentru S4 cu un design mai petrățos. Ce m-a interesat mai mult a fost butonul Home, pentru că la S3 nu era centrat așa de bine și se mișca. Aici nu mai este această problemă, stă foarte bine. Așadar, să continui cu designul telefonului. Telefonul are 136 de mm în lungime, în înălțime are 69,8 și în grosime doar 7,9 mm și cântărește 130 de grame doar. În partea de sus a telefonului găsim difuzorul pentru apeluri, avem logo-ul Samsung, avem senzorii și o cameră de 2 megapixeli. În partea de jos a telefonului găsim două butoane capacitive, mai exact butonul Back și butonul pentru opțiuni. Și avem butonul Home, după cum am spus, care este fizic. În partea dreaptă a telefonului găsim butonul care oprește și pornește telefonul, respectiv îl blochează și îl deblochează. În partea de jos a telefonului găsim intrarea pentru micro USB și microfonul pentru apeluri. În partea stângă găsim butonul pentru, îi spun buton pentru că nu este despărțit, pentru volum. În partea de sus avem intrarea pentru căști și un microfon care anulează zgomotele de fundal. În partea din spate a telefonului găsim difuzorul multimedia, avem logo-ul Samsung, avem un LED flash, o cameră de 13 megapixeli. Aș vrea să deschid capacul telefonului. Avem o baterie de 2600 mAh, avem intrarea pentru micro SIM și avem intrarea pentru micro SD. Telefonul suportă un card de până la 64 de GB. Uităm puțin și la capac, după cum am zis mai înainte, îl ștergeam pentru că capacul atrage amprentele, atrage mizeria. Este un capac lucios, dintr-un plastic foarte subțire, dar foarte, foarte flexibil. După cum am spus, se murdărește destul de repede, dar se șterge la fel de ușor. De exemplu, dacă faceți cu mâna așa, capacul este șters. Totuși Samsung putea să opteze pentru un capac mai premium, chiar dacă ei susțin că doar în acest mod pot să mențină bateria detașabilă, însă nu este adevărat. Se poate face un capac de calitate mai bună, dar asta este. Ok, haideți să pun capacul la loc. De fiecare dată trebuie să vă asigurați că capacul prinde în toate colțurile. În caz că nu prinde, o să vă treziți cu el pe unii prin buzunare. Ok, capacul a prins. Haideți să ne uităm și la specificațiile telefonului. Telefonul vine cu 3G, 4G, are nevoie de micro SIM, după cum am spus. Ecranul telefonului este Super AMOLED Full HD de 5 inch, are densitatea pixelilor de 441 de pixeli per inch. Ecranul telefonului este protejat de Gorilla Glass 3. Găsim și 16 GB de memorie internă, însă doar 9 GB și ceva sunt disponibili pentru utilizator. Totuși, cei de la Samsung au promis că printr-un update vor mări capacitatea de stocare internă. Se poate atașa și un card SD de până la 64 de GB. Telefonul meu are 2 GB RAM, DDR 3. Telefonul vine cu Wi-Fi, DLNA, Wi-Fi direct, poate fi folosit și pe post de hotspot. Mai găsim NFC, port infraroșu, micro USB.
După cum am spus, camera telefonului este de 13 megapixeli. Poate face poze la o rezoluție maximă de 4128 de pixeli pe 3096 de pixeli. Are autofocus, are LED. Ca și funcțiile camerei avem dual shot, poate filma și poate face poze în același timp. Avem geotagging, touch focus, face smile detection, stabilizare de imagine și HDR. Poate filma la 1080p, la 30 de frame pe secundă și este capabilă de dual video. Camera frontală este 2 megapixeli și poate filma la fel 1080p la 30 de frame pe secundă. Ca și sistem de operare avem Android 4.2.2 Jelly Bean. Procesorul este un quad-core de 1,9 GHz, Cray 300. Ca și GPU avem un Adreno 320. Ca și senzor avem accelerometru, giroscop, senzor de proximitate, compas, barometru, senzor de temperatură și umiditate și senzor pentru gesturi. Telefonul vine și cu GPS și are și suport pentru GLONASS. După cum am spus, telefonul mai are o baterie de 2600 mAh, despre care vom vorbi puțin mai încolo și vom vedea cum se descurcă bateria în utilizarea de zi cu zi. Haideți să ne uităm și la partea multimedia a telefonului. Aș vrea să intru pe YouTube să ascultăm o melodie și în același timp o să vedem și cum se vede. Okay. Avem parte de un sunet destul de puternic, este clar. Mai ascultăm o melodie. Shooting star to guide us, eye for an eye, why tear each other apart? Just tell me why. Only teardrops. How many times do we have to fight? How many times do we get? Only teardrops. What's come between us? How many times do we get it right between us? Only teardrops. Ok. Telefonul are și puțin bas și o să vă arăt asta imediat. Hai să intrăm în playerul său. Ascultăm melodia cu care vine telefonul la Samsung. Aici avem setările. Am particularizat sunetul. După cum vedeți de aici puteți să faceți diferite modificări. Și aici avem basul, avem 3D, care este disponibil doar dacă avem căștile băgate. Avem claritatea. Okay. Și diferite setări pe care le putem accesa chiar dacă nu sunt căștile băgate. De exemplu, automat, normal, pop, rock, dance, jazz, classic. Și aici avem nevoie de căști. Dar este ok că merge
fără să avem căștile băgate și putem să particularizăm sunetul. Avem și volum inteligent care reglează sunetul automat la toate piesele. Avem și control vocal și multe alte setări. Ok, intrăm și în playerul video. Avem un video demo care vine în telefonul, tocmai pentru a testa ecranul. Ecranul este foarte clar. Evident că nu se puteți să vedeți claritatea maximă a ecranului, din păcate, dar vă spun, ecranul este foarte clar, se vede extraordinar de bine. Vreau să intrăm și într-un video pe care am făcut eu. Este filmat într-un parc din Arad. Ce am observat la telefon și mi-a plăcut este că dacă dai zoom, telefonul nu-și pierde așa mult din claritate. Deci, după cum vedeți, am dat zoom și se vede destul de bine. Ținând cont că este un zoom digital. Autofocusul funcționează chiar și dacă da zoom. De mai departe. Culorile sunt foarte, foarte vii. Am făcut și o filmare pe timp de noapte, însă filmarea deja am pus-o pe canalul meu, așadar dacă vreți să o vedeți, intrați pe canal și aveți acolo filmarea și vedeți cum filmează S4 timp de noapte. Vreau să bag și căștile. Avem parte de niște căști excepționale. Se aude extraordinar. Sunt foarte, foarte bune, stau foarte bine în ureche. Ăștia sunt. Chiar și așa se aude puțin. Cum auziți? Așadar, căștile sunt foarte bune, sunt de nota 10. Aici avem și control. Putem să reglăm volumul, putem să răspundem. Am apreciat foarte mult că au pus control pentru volum. Ok. Cam atât și cu căștile. Acum, evident, urmează să ne uităm la camera foto, pentru că nu am menționat prea multe despre ea până acum. După cum am spus,
Camera este de 13 megapixeli, face poze bune. Aceasta este o poză făcută la nori. Vă arăt câteva poze ce le-am făcut eu. Aici am folosit o funcție, se numește Drama Shot. O să vă arăt imediat mai multe. Aici am folosit funcția fotografie cu sunet. Dar faceți fotografia și puteți să înregistrați sunetul până la 9 secunde. Aici sunt diferite poze. Aceasta este făcută cu funcția HDR. După cum vedeți, este mai luminoasă, chiar dacă am făcut-o la 8 seara. Asta la fel. Acestea sunt poze făcute timp de noapte. Poză cu sunet. Aici avem o poză animată. Okay. Avem panorama care, sincer, m-a impresionat. După cum vedeți, puteți să dați zoom foarte mult și tot se poate observa. Multe detalii pe ecran, poza. Okay. Aici am folosit, aici este în modul macro. Acesta este Drama Shot. Aici sunt diferite efecte. O poză la ecranul televizorului. Poză la o goangă. Ok. După cum îmi spuneam, aici avem modurile pentru cameră. Avem modul automat, înfrumusețare față. Corectează automat șeturile feței la efectuarea pozei tip portret. Mai exact, adaugă un fel de blur. Dacă vă uitați mai atent, este ca și cum ți-ai dat cu fond de ten pe față. Deci este o funcție mai utilă pentru fete. Avem fotografie optimă. Realizează 2 fotografii și o alegem pe care vrem. Cea mai bună față. Face 5 fotografii și alegem cea mai bună față. Acesta este poza cu sunet. Cum am spus, până 9 secunde. Drama Shot. Efectuăm fotografii cu expuneri multiple a unui subiect în mișcare. Fotografie animată, care am arătat-o mai înainte. HDR. Radieră. Haideți să vedem dacă pot să fac acum. O să-mi duc degetul pe aici. Okay. Cum ați văzut, nu m-a detectat, a scris că nu s-a găsit niciun obiect în mișcare. Vom mai încerca încă o dată. Ok, acum a reușit. După cum vedeți, mi-a șters degetul din imagine, însă aici se observă o umbră. Aici mi-a prins degetul și l-a șters. Și aici se observă umbra de la deget.
Să dăm salvare. Ideea este că trebuie să aveți modul selectat dinainte ca să faceți poza, pentru că altcumva nu puteți să ștergeți un obiect în mișcare. Deci, ideea este că dacă faceți o poză, trebuie și credeți că o să intre cineva în cadru, trebuie să aveți modul selectat. Avem panorama, am arătat mai înainte. Avem modul pentru sporturi, obiecte în mișcare rapidă, poză pe timp de noapte și ajungem iar aici. Aici avem setările. Aici avem setări multiple, după cum vedeți. Poza puteți face la maxim 13 megapixeli, însă intră în modul 4x3. Eu folosesc mai mult la 9,6 megapixeli pentru că este 16x9. Avem fotografiere continuă, detectare față, măsurare lumină. Avem ISO, stabilizare de imagine și alte setări. Aici avem modul video, cum v-am spus, Full HD, stabilizare video și aici avem din nou alte setări, balansul, ora expunere și altele. Telefonul poate filma și poate face poze în același timp cu ambele camere. Apăsăm aici și apare această ferestruță mică pe care o putem muta unde vrem și putem face cât vrem de mare sau de mică. Aici putem selecta cum vrem să arate. Este o funcție interesantă, mai ales pentru apelurile video. Okay. Aici putem selecta diferite efecte, vignetă, tonuri gri, sepia, de epocă, turcoaz și mai multe. După cum am spus, aici sunt setările. Vreau să intru în editări setări rapide, de aici putem selecta ce dorim să avem mai la îndemână, ce dorim să ne apară aici. Am selectat acestea. Okay. Haideți să facem o poză, două, cum se descurcă. Okay. Aceasta este ultima poză pe care am făcut-o. Pozele sunt bune. Se descurcă bine în acest capitol. Okay. Cam atât cu camera telefonului. Și acum trecem poate la cel mai interesant capitol, și anume funcțiile, partea de browsing și aplicațiile. Așadar, este de știu că telefonul vine cu multe funcții. Toate sunt smart, aceasta este denumirea. Dar mai întâi aș vrea să ne uităm la aplicațiile cu care vine telefonul. Evident că nu o să amintesc aplicațiile care se găsesc pe mai toate telefoanele. După cum știți, avem ceasul, avem planificator S, care este destul de interesant. Putem selecta lună, săptămână, an. Eu am pus un widget aici. Puteți selecta să revenim așa. Puteți să adăuga evenimente sau orice doriți. Este destul de utilă aplicația în caz că vreți să nu pierdeți ceva și această aplicație vă reamintește. Okay. Camera foto, avem galeria,
Aici avem o funcție interesantă, spirală. Pozele va apărea în formă de spirală. Arată destul de bine, se mișcă bine. Avem calculator, instalare voce și venim până la Samsung Apps. Este magazinul Samsung pentru aplicații. Sunt selectate câteva aplicații, dar nu este nimic special acest magazin, eu sincer nu-l folosesc. Ok, avem Samsung Hub. De aici puteți cumpăra jocuri, cărți, puteți downloada diferite aplicații. Avem Samsung Link. Aici am afișate toate pozele, muzica și videourile care le avem pe telefon. După cum vedeți. Le putem conecta cu PC-ul, cu Smart TV-ul sau alte dispozitive smart. Avem S-Voice, care sincer nu prea este folositoare pentru că nu are limba română. Avem S-Translator, care din nou nu are limba română. Deci avem cititorul optic, care de altfel poate să și traducă, dar din nou nu avem limba română. Trecem și peste asta. Avem S-Memo, unde putem lua diferite notițe sau putem desena. Aici ai diferite setări. Okay. Putem să alegem diferite culori sau scrisul să fie mai gros, mai subțire, cum dorim noi. Putem desena orice. Putem scrie apoi. Putem șterge. Aduce un pic cu ce găsim pe Note 3, pe Note 2, scuzați-mă. Însă este doar o mică parte din ce găsim acolo și probabil cea mai importantă aplicație și funcție care o găsim pe S4 și de care eu chiar mă folosesc este S-Health. După cum vedeți, afișează caloriile consumate, aportul caloric, se afișează greutatea. Aici avem panoul. Primul rând poate fi folosit ca asistent de mers. De exemplu, miercuri în 29 mai am mers 1868 de metri. Distanța a fost de 1,5 km și scrie că am consumat 86 de calorii. Este destul de precis, este chiar foarte precis. Deci nu am ce să reproșez din punctul acesta de vedere. Se descurcă excelent această aplicație. Avem un asistent pentru antrenament, care din nou ne arată câte calorii am consumat. Avem o funcție care ne monitorizează alimentele. Putem să adăugăm noi alimente sau pur și simplu putem să facem poză și o recunoaște. Chiar se descurcă excelent. Avem nivelul de confort. Așadar îmi arată 25 de grade și umiditatea de 73%. Dar am și un termometru aici. Și aș vrea să văd cât este de exact această funcție. Așadar, termometrul meu îmi arată 21 de grade. Deci este diferență de 4 grade, însă aici jos scrie că valorile se vor schimba în funcție de mediul ambient și de contactul fizic cu telefonul. Având în vedere că țin telefonul în mână de ceva timp, este și normal să fie mai cald și să nu arate temperatura corectă, însă dacă îl lăsați în mână pentru câteva timp, temperatura o să scadă și arată exact ca și termometrul. Deci
merge destul de bine această funcție. Apoi avem greutatea. Din păcate, aceste aplicații se folosesc doar cu... De fapt, trebuie cumpărate, de exemplu, pentru greutate trebuie un cântar care să dispună de Bluetooth. Apoi, pentru glicemie și tensiune arterială avem o brățară care măsoară tensiunea și glicemia. Deci, dacă nu cumpărați acele opționale, nu se pot folosi aceste funcții. Aici avem setările pentru această aplicație. Aveți evident un profil, securitate într-o aplicație, setări unitate și multe altele. Deci este o aplicație folositoare, mie îmi place și o folosesc. De fapt, cel mai mult folosesc asistentul pentru mers și monitorizarea pentru alimente. Ok, avem și album de povești. Aici el îți sugerează singur ce albume să faci. De exemplu, am acum 3. Primi sugestii și puteți selecta diferite stiluri cum să arate albumul. Aici am un album făcut deja. Este o aplicație destul de bună, mai ales dacă mergeți în vacanțe. Este fain să fie organizate pozele în albume. Avem și Group Play. Aplicația aceasta nu vă pot arăta acum pentru că nu mai am un Cunes 4. Am nevoie de un Cunes 4 să vă arăt această aplicație. Dar vă puteți juca. Dacă aveți două Galaxy S4-uri, vă puteți juca, puteți asculta muzică în același timp. Aici avem o aplicație pentru ajutor. Vă explică multe funcții ale telefonului, aproape tot ce trebuie să știți. Ok, avem aplicațiile la Google, navigare. Mergem mai departe. Aici avem o aplicație care vine în telefonul pentru călătorii. Evident, dacă călătoriți mult, această aplicație este utilă. Apoi sunt aplicații pe care le-am instalat eu, diferite jocuri. Cam asta a fost și partea cu aplicațiile. Aici avem evident widgeturile. Sunt destul de multe. Puteți selectați orice să puneți pe ecran. După cum am spus, telefonul vine cu multe funcții. Prima pe care vreau să vă arăt este funcția de multitasking. Avem aici fereastra aceasta. Ca să dispară, putem să ținem apăsat pe butonul back, dispare. Tot așa și apare, ținem apăsat. Haideți să zicem că vreau să intru pe internet și vreau să ascult și eu o melodie pe YouTube. În acest moment folosesc două aplicații pe același ecran. Pot redimensiona după cum vreau eu. Le pot inversa. Așadar, este o aplicație bună. Eu folosesc această funcție de multitasking. Este foarte ok. Întotdeauna am vrut ca să pot să intru și pe net și ascult și o melodie pe YouTube. Acum pot. Este foarte ok. Cam atât cu această funcție. A doua funcție este funcția de vizualizare prin gesturi. Ok, am activat-o. De exemplu, dacă intrăm în galerie, aducem degetul deasupra albumului și ne dă un mic preview la ce avem în acest album. Putem să facem așa și apar următoarea serie de poze din album. Tot așa. Ideea este să ținem degetul deasupra pozelor.
Tot așa putem să intrăm și la video. Dar vedem primul mic preview la ceea ce urmează. Avem și această funcție care din nou este utilă. Putem să ne uităm la video în continuare, să facem orice dorim pe ecran. Îl putem redimensiona după cum vrem noi. Okay. Următoarea funcție la care ne vom uita este acest Air Gesture. O activăm. De exemplu, intrăm în galerie și putem să schimbăm fotografiile doar făcând cu mâna peste senzor. Apoi, funcția rulează foarte bine. Nu am avut probleme cu ea. Funcționează și pe internet. Tot așa, dacă faceți cu mâna pe deasupra senzorului, pagina web se derulează. Este o funcție relativ utilă. Ok. Următoarea funcție este repaus inteligent. Haideți să intrăm într-un video. Haideți să intrăm în videoul acesta. Sunt curios dacă îmi detectează ochii. Ok, merge bine. Acum mă întorc. M-am întors, videoul s-a oprit. Țin telefonul așa pentru că nu stau față în față cu telefonul. Ei, după cum vedeți, funcționează bine. Și asta funcție. Apoi mai avem ca funcție de rurare inteligentă. Intrăm pe internet. Și tot așa trebuie să detecteze ochii. După cum vedeți, funcționează. Pot derula pagina nu mai exact cu capul, nu cu ochii, pentru că dacă mișcați numai ochii nu puteți derula pagina. Trebuie să lăsați capul în jos să meargă în jos și în sus să meargă în sus. Ok, nu este o funcție chiar utilă, pentru că nu mă văd folosind această funcție nici într-un caz. Dar este aici și nu este bine că este aici, însă nu este o funcție care pot să spun că o folosesc. Face parte din categoria funcțiilor. Haideți să vă arăt ce face telefonul meu, în rest nu este utilă. Cel puțin pentru moment. Cam asta este și cu această funcție. Mă rog să ne uităm puțin la lock screen. După cum vedeți, are un efect frumos. Nu ating ecranul și ecranul îmi detectează degetul. Cum vedeți. Dacă țin apăsat aici și fac în stânga sau în dreapta, aici am mai multe opțiuni. După cum vedeți, sunt aplicații. Pot să editez, să adaug aplicații sau să le scot pe cele existente. În partea stângă am pus player-ul pentru muzică și mai pot adăuga, dacă vreau, alte widgeturi. Este o funcție destul de folositoare aceasta. De altfel se găsește pe toate telefoanele cu acest sistem de operare cu Android la 4.2.2.
Este ceva specific. Okay. Haideți să intrăm puțin în setările telefonului. Tot am vorbit de Android 4.2.2. După cum vedeți, setările sunt împărțite în 4 categorii. Avem conexiuni, dispozitivul meu, conturi și mai multe. Aici avem despre dispozitiv, după cum vedeți, versiunea este 4.2.2. Intrăm și la baterie. Așadar folosesc telefonul de 5 ore și 16 minute. Cum vedeți, ecranul a mers 3 ore și 45. Am avut Wi-Fi activat aproape tot timpul. Ecranul activ aproape tot timpul. Nu a fost încărcat chiar până la maxim. Se poate observa acolo sus. Nu, cred că a fost până la 90%, 88%. Cam asta este treaba cu bateria. Vreau să vă arăt un lucru care nu-mi place. De exemplu, dacă dau luminozitatea la minim, sper că se poate observa. Aici avem efectul de ghosting. După cum vedeți, am fost neplăcut surprins de această problemă. Nu este chiar ok. Asta este. Să sperăm totuși că printr-un update se va rezolva. Okay. Haideți să vă arăt și ce a obținut în teste acest telefon. După cum vedeți în Antutu, în Codran, vă rog frumos să mă scuzați, a scos 12.335 de puncte. În Antutu a scos 24.717. Aici am din nou câteva print screen-uri cu bateria. În 3D Mark am scos 11.308. Încă un test în Antutu în care am scos 23.440. Încă o poză cu bateria. Atât. Ca și test am mai făcut și în Nenamark, unde am scos 60,2 frame pe secundă. Este excelent. Haideți să intrăm pe internet, pe anumite site-uri. Să vedem cum se descurcă acest telefon pe internet. Am intrat pe Phone Arena, cum intru pentru prima dată de pe telefon. Îmi place că pot să citesc textul fără să dau zoom. Că da zoom este foarte clar. Am încărcat pagina. Telefonul se mișcă excelent pe internet. Intrăm și pe Washington Post. Avem varianta mobilă. Să intrăm pe versiunea desktop.
Telefonul a încărcat pagina. Cum vedeți, dau pinch în zoom, fără lag, absolut nimic lag. Și pe itgalaxy.ro. Telefonul a încărcat pagina. Se mișcă extraordinar pe internet. Nu am ce să reproșez. Aici avem telefonul, după cum spuneam, 2789 de lei. Intrăm și într-un joc. Mai exact în Modern Combat 4. Jocul rulează foarte bine. Dau pentru maxim. Are un sunet excelent în joc. Cam asta a fost și cu jocurile. Hai să vedem câte grade are acum telefonul. Îmi arată 47 de grade pe external și 31,9 la baterie. Aș vrea să spun ce nu mi-a plăcut la telefon. Faptul că are puțin lag, poate puțin mai mult, din când în când pur și simplu îmi prinde și este ciudat pentru că la o simplă tragere a barei de notificări are lag. Sau, de exemplu, și acum are așa, după cum se poate observa, la o trecere într-o pagină într-alta are lag. De multe ori și aici la aplicație are lag. Sau când intru într-un joc, dau pe tasta Home, durează câteva secunde până apare widgetul cu vremea. Acesta este un minus. Încă un minus ar fi că se încălzește cam tare. Depinde și de modul de utilizare, însă totuși se încălzește cam tare. Apoi este efectul acela de ghosting care vi-l-am arătat mai înainte. Nu este ok să fie așa. Încă un minus ar fi luminozitatea scăzută pe lumina naturală. Ecranul nu este foarte luminos dacă sunteți afară și soarele bate pe ecran. Se observă destul de greu ce este pe ecran. Însă sunt multe plusuri. Cam acestea ar fi minusurile și ca plusuri nu am rost să le amintesc pentru că tot ce nu a fost minus este plus. În special un plus mare este acest ecran, dar nu folosit în lumina naturală, când soarele bate pe el. Este extraordinar, se vede foarte bine, jocurile
se vede extraordinar de bine, la fel și filmele. Navigarea pe internet este foarte bună, camera este foarte bună, filmează excelent. Însă, după cum am spus, toate aceste funcții nu pot să spun că sunt chiar folositoare. Cel puțin derulare inteligentă, prepaus inteligent. Sunt una, două funcții care chiar folosesc, însă celelalte sunt mai mult de marketing. Dar totuși e bine că sunt acolo. Totuși eu aștept un update de la Samsung. Cu minus ar fi memoria internă destul de scăzută. Dar au spus că printr-un update vor rezolva și această problemă. Așadar, cam acesta este Galaxy S4. După cum am spus, are câteva minusuri. Însă sunt multe lucruri plăcute la acest telefon. Chiar dacă am spus că multe din funcții nu folosesc, asta este. Cum am spus, e bine să fie aici. Mie mi-a plăcut mult această aplicație, S-Health, pentru că poți monitoriza multe lucruri. Hai să intru puțin și în Google Maps. GPS-ul se conectează foarte repede, chiar dacă sunt în casă. Puteți schimba melodia prin gesturi. Și aici observăm un anumit lag. Ce mi-a plăcut este că dacă ești în muzică nu mai poți folosi această funcție. Deci doar dacă ai ecranul aprins și ești în modul acesta, așa poți schimba melodia doar. După cum vedeți, e un anumit lag. Așadar, bateria la o utilizare cu Wi-Fi pornit și edare video poate duce la aproximativ 6 ore, între 5 și 6 ore maxim. Totuși sper că se va mai stabiliza bateria și ar putea duce mai mult. Și nu v-am arătat aici la opțiune este că dacă nu sunteți familiarizați cu Android-ul, puteți selecta modul simplu. Toate iconițele sunt mari. Mai avem aici modul de afișare, modul de ecran, optimizarea ecranului, puteți selecta dinamic, standard, fotografie personală sau film. Mai exact culorile ecranului, că să fie de puternice sau nu. Eu îl folosesc pe standard, dinamic nu-l folosesc pentru că sunt foarte, foarte colorate. Absolut tot e foarte colorat. După cum vedeți și acum se poate observa acel ghosting.
Este o problemă destul de deranjantă. Avem aici modul blocare pentru apeluri. Puteți selecta ce să blocați, între ce ore și puteți selecta contactele care le permiteți. Aici avem toate funcțiile, ecran inteligent, mișcări și gesturi, vizualizare etichetă, avem și control vocal. Aici avem indicatoarele pentru LED-urile. Cum vă spuneam, spațiu de stocare 9,15 GB. Spațiu disponibil mai 1,78 GB. Cum vedeți, se poate observa un ușor lag din când în când. Este destul de ciudat pentru că avem un telefon care pe partea de hardware, cel puțin pe hârtie, este extraordinar, însă tot avem lag. Ce am uitat să vă arăt este această aplicație Watch On. Aceasta este aplicația pentru ca telefonul să poată fi folosit ca telecomandă. O să fac un video și cu această funcție, să vă arăt cum funcționează la televizor. Cam aceasta a fost recenzia lui Samsung Galaxy S4. Sper că v-a plăcut. Sper că după ce vizionați această recenzie să puteți alege sau nu acest telefon. Sincer să vă spun, nu mă așteptam să aibă câteva din probleme pe care le are. Cel puțin nu mă așteptam să aibă acea problemă cu textul la luminozitate mai scăzută. Mă așteptam să fie puțin mai luminos în lumina soarelui. Dar totuși nu sunt probleme așa de grave. Este important să vă uitați la telefon, să fiți sigur că aici, sus, nu are gap, pentru că dacă are gap acolo, o să vă intre mizerie acolo și nu cred că o mai puteți scoate. După cum am spus, telefonul puteți achiziționa și de la itgalaxy.ro. Acolo costă 2789 de lei. Am spus, sper că după vizionarea acestui clip vă puteți decide dacă merită sau nu să investiți în acest telefon. Telefonul are câțiva rivali serioși, HTC One și mai nou apărutul Oppo Find 5, care este la un preț excelent. Cam asta a fost. Vizitați canalul meu, voi posta mai multe videouri cu acest telefon în diferite situații. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă rog să-mi scuzați unele greșeli de exprimare pe care sunt sigur că le-am făcut. Vă mulțumesc mult și vă aștept să dați subscribe, comment, un like. Mulțumesc și la revedere!